Salutare, dragi prieteni! Vești bune și astăzi. Ieri, Ucraina a reușit să lovească un prețios submarin rusesc de 400 de milioane de dolari, care era ascuns în portul din Novorossiysk. Dronele ucrainene Sea Baby au reușit să-l găsească și să îl distrugă. Din ceea ce avem în acest moment ca informații, dronele ucrainene au reușit să neutralizeze, să anihileze complet acest submarin rusesc. De asemenea, ucrainenii au reușit să facă o nouă ispravă, reușind să lovească mai multe platforme petroliere rusești. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Ucraina nu recunoaște Donbasul ca teritoriu rusesc, nici de facto, nici de jure, spune Zelensky. SUA au declarat pentru prima dată că va răspunde militar unui agresorului de la Kremlin, dacă Rusia va ataca din nou Ucraina, spune Donald Tusk. O veste bună, Uniunea Europeană pregătește un nou pachet de sancțiuni împotriva Rusiei, spune Ursula von der Leyen. De asemenea, avem informații foarte, foarte proaspete, foarte calde de la SBU, care spune că au atacat platformele de producție petrolieră rusești din Marea Caspică pentru a treia oară într-o săptămână. Asta este foarte, foarte bine, este fantastic, pentru că după ce nu mai pot să aibă liniște nici în Marea Neagră, așa cum știm, 3 petroliere rusești au fost lovite în ultimele 2 săptămâni. Iată că nici în Marea Caspică, mai la distanță, rușii nu reușesc să își protejeze activele, benzinăriile, marea benzinărie care produce aceste imense resurse pentru mașinăria de război rusească. La final vă prezint hărțile Deep State și ale celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Ucraina nu recunoaște Donbasul ca teritoriu rusesc, nici de facto, nici de jure, a declarat Volodymyr Zelensky într-un interviu în conversații cu presa ucraineană. Acesta spune: în ceea ce privește poziția rușilor, deși nu s-a schimbat, știți că își doresc Donbasul nostru, poziția noastră este practică, realistă și corectă. O susținem și nu vrem să renunțăm la Donbasul nostru. Americanii vor să găsească un compromis, propun o zonă economică liberă. Subliniez din nou, o zonă economică liberă nu înseamnă sub conducerea Federației Ruse. Zelensky a menționat că problema teritorială este în curs de discuție, dar Ucraina nu va recunoaște partea Donbasului ocupată temporar ca fiind rusească. Nu vom recunoaște Donbasul nici de jure, nici de facto ca teritoriu rusesc, partea care este ocupată temporar. Cu toate acestea, vom discuta problema teritorială. Știți, este una esențială, nu avem încă un consens, spune Zelensky. Iată, Statele Unite ale Americii au declarat pentru prima dată că vor răspunde militar unui agresor dacă Rusia va ataca din nou Ucraina, spune Donald Tusk pe portalul online polonez Onet News. Am auzit acest lucru pentru prima dată din buzele negociatorilor americani, iar domnul Steve Witkoff a fost fără echivoc aici, că America va fi implicată în garanțiile de securitate pentru Ucraina, în așa fel încât rușii să nu aibă nicio îndoială că în cazul încălcării condițiilor de armistițiu, răspunsul SUA va fi unul militar. El a numit-o un fapt că poate pentru prima dată era atât de clar, vizibil că americanii, europenii și Ucraina sunt de aceeași parte. Prim-ministrul polonez a subliniat de asemenea că singura șansă reală de a forța Rusia să înceapă negocieri serioase pentru a pune capăt războiului, sau cel puțin un armistițiu, este unificarea întregului Occident. Este esențial ca noi, împreună cu americanii și ucrainenii, să acționăm ca aliați, astfel încât rușii și Putin să vadă că este imposibil să creeze o ruptură între aceste 3 părți, a spus Tusk. Uniunea Europeană pregătește un nou pachet de sancțiuni împotriva Rusiei, spune von der Leyen. Președinta Comisiei Europene a declarat că Uniunea Europeană
pregătește acest pachet pe această declarație publicată pe site-ul oficial al Comisiei Europene. Declarația menționează că Uniunea Europeană lucrează la fiecare pas care va pune capăt în cele din urmă vărsării de sânge. Un armistițiu durabil trebuie să fie primul pas către pace. Rusia trebuie să fie supusă unei presiuni constante pentru a veni la masa negocierilor, nu pentru a se arăta, ci pentru a obține rezultate. În acest scop, Europa va continua să majoreze costul războiului Rusiei, pregătim un nou pachet de sancțiuni și am înghețat definitiv activele rusești în Uniunea Europeană. Potrivit acestea, al doilea pas către pace ar trebui să fie garanții de securitate fiabile și convingătoare pentru Ucraina. Aceste garanții de securitate trebuie să se bazeze pe principii ferme. Vom respecta deciziile pe care Ucraina le ia pentru ea însăși. Deciziile privind teritoriile trebuie luate de către Ucraina și numai de Ucraina. De asemenea, chestiunile privind Uniunea Europeană și NATO vor fi discutate între membrii UE și NATO. Pe scurt, nimic despre Ucraina fără Ucraina, nimic despre Uniunea Europeană fără Uniunea Europeană, nimic despre NATO fără NATO. Nevoile Ucrainei sunt enorme și urgente. Suntem dedicați redresării și prosperității viitoare a Ucrainei. Europa va rămâne cel mai puternic și cel mai fiabil partener al său. Ne-am oferit să acoperim 2/3 din nevoile financiare ale Ucrainei în următorii 2 ani, aproximativ 90 de miliarde de euro. Prin urmare, discuțiile din această săptămână din cadrul Consiliului European vor fi decisive. Dronele subacvatice ucrainene Sea Baby au detonat un submarin rusesc. Vedem imagini din portul Novorossiysk, unde aceste drone ucrainene ale Serviciului de Securitate al Ucrainei SBU, Sea Baby, au avariat, de fapt au anulat, au anihilat total un submarin rusesc din clasa 636.3 Varșavianca, probabil Varșoveanca sau cum s-ar traduce, din clasa Kilo în clasificarea NATO. În urma exploziei, submarinul a fost grav avariat și practic scos din funcțiune, a declarat SBU. Submarinul era înarmat cu 4 lansatoare de rachete de croazieră caliber, deci putea să facă damage foarte mare. Vedem în această imagine explozia, imensa explozie și iată cea de-a doua explozie a dronelor ucrainene în submarinul rusesc. Drona a lovit lângă pupa submarinului, unde se afla elicea, cârma verticală, cârma orizontală din pupă și, bineînțeles, dronele de scufundare ale acestei foarte costisitoare, ale acestui foarte costisitor submarin rusesc de 400 de milioane de dolari din câte am văzut. Iată și poze și mai sugestive cu acest lucru și o schiță cu locul în care a fost lovit submarinul rusesc. A fost o operațiune comună a Direcției Principale 13 a Departamentului de Contrainformații Militare al SBU și al Marinei ucrainene. Submarinul distrus a fost forțat să rămână în portul Novorossiysk din cauza operațiunilor speciale ale dronelor de suprafață Sea Baby, care au alungat navele și submarinele rusești din Golful Sevastopol în Crimea ocupată temporar. Deci știm foarte bine că au mutat din Crimea aceste nave și submarine, rușii, bineînțeles, și acum nu mai au liniște nici în Novorossiysk, în cealaltă parte. Și mai menționăm faptul că dronele subacvatice ale Ucrainei sunt foarte eficiente, sunt dezvoltate de mult timp, aceste diverse tipuri de drone subacvatice. Cu toate acestea, se știe că Ucraina n-au fost dezvăluite informații oficiale despre drona Sea Baby, dar cu toate acestea se știe că Ucraina a dezvoltat cel puțin 3 drone subacvatice
TLK-1000, TLK-400, TLK-150. Cea mai mare dronă TLK-1000, în funcție de sarcină, poate avea o lungime de la 4 la 12 metri și poate transporta o ogivă de până la 5.000 de kilograme. Vă dați seama că poate să distrugă orice submarin sau orice navă, inclusiv un portavion ar suferi daune destul de mari în urma unui impact cu o ogivă de 5.000 de kilograme. Nu este puțin probabil ca dronele subacvatice ucrainene să fi fost folosite și pentru a detona suporturile din podul lui Crimea în luna iunie anul acesta. Pe atunci, suporturile subacvatice ale podului au fost grav avariate la nivelul fundului mării, rapoartele afirmând că peste 1000 de kilograme de explozibil echivalent TNT au contribuit la acest lucru. O nouă veste foarte bună: SBU a reușit să lovească și platformele de producție petroliere rusești din Marea Caspică pentru a treia oară într-o săptămână. Așa, dronele cu rază lungă de acțiune ale Centrului de Operațiuni Speciale Alpha ale SBU au lovit platformele de producție petroliere ale Lukoil Nizhny Novgorod, care operează în Marea Caspică. Despre aceasta a relatat agenția media Hromadske, citând propriile surse din cadrul SBU. Atacul a avariat echipamentele critice ale instalației, iar procesele de producție s-au oprit. SBU continuă să lucreze activ pentru a reduce fluxul de bani de petrodolari către bugetul rus și, prin urmare, capacitatea de a finanța războiul împotriva Ucrainei. Nicio instalație rusească care lucrează pentru război nu este în siguranță, indiferent de locația sa, au spus cei de la SBU. Avem aici o hartă cu deplasarea dronelor ucrainene pe baza rapoartelor de pe canalele de monitorizare rusești la orele 11 ieri, în data de 15 decembrie. Pe baza rapoartelor acestor canale, canalul Drone Bomber a constatat că în jurul orei 11, pe 15 decembrie, rușii au avertizat despre apropierea dronelor ucrainene de teritoriul Krasnodar, cu un vector de mișcare adânc în teritoriu. Zăcământul Korchagin, descoperit în anul 2000, a fost primul zăcământ lansat de către cei de la Lukoil în Marea Caspică, iar producția de zăcământ a început în 2010. Vedem aceste platforme în această imagine. Rezervele zăcământului pe categorii sunt estimate la 77,8 milioane de tone de petrol. Nivelul maxim al producției de condensat de petrol și gaze este de 2,3 milioane de tone pe an, iar producția de gaze de 1,2 miliarde metri cubi pe an. Deci o daună destul de importantă. Trecem la ziua 1392 a războiului din Ucraina. Rușii au pierdut 1150 de militari, 9 tancuri, 6 vehicule blindate de luptă, 67 de piese de artilerie și un submarin. Submarinul apare aici, așa cum se vede. Deja rușii au pierdute 2 submarine de la începutul invaziei, ucrainenii reușind să doboare și 442 de drone rusești. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State și avem niște lucruri interesante de prezentat astăzi. O veste proastă, vestea proastă de astăzi ar fi că rușii au reușit să ocupe, să ia niște teritorii destul de semnificative în direcția Hulia-Iopole și vedem în această imagine, de asta am și început cu această hartă, am început discuția. Eu zic că este vorba de peste 10-15 km pătrați în această zonă. Dacă ne raportăm la scara de 1 km de aici, da? Aici sunt vreo 10-15 km pătrați.
În sud, mai la sud, în zona Hersonului, rușii au mai reușit un avans foarte, foarte mic de aproximativ un sfert de kilometru pătrat, așa cum se vede în această imagine, la Stepnohirsk. Mai la nord, în punga Pokrovsk-Mârnograd, vedem că lucrurile sunt stabile de ceva vreme bună, de mai bine de 3 zile n-au fost avansuri nici de o parte, nici de cealaltă, dar la nord de Pokrovsk, către zona Dobropilea, da, observăm că rușii au reușit un avans de aproape un kilometru pătrați la Șahtove. Deci, modificări în această zonă nu sunt foarte mari. Înspre Constantinivka observăm că ucrainenii au mai pierdut aproximativ 5-6 km pătrați în această zonă, iar în zonele Ceasov Iar, așa cum se poate observa, și în zona Kupiansk, o să dăm un ochi să mărim Kupianskul, încă n-au existat modificări față de ce știm noi de acum 2 zile, da? De acum 3-4 zile de fapt. Vedem că această pată cu roșu, 2 pete cu roșu, încă nu s-a modificat. Deci, în viziunea analiștilor de la Deep State, rușii încă mai rezistă în aceste 2 zone. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 15 decembrie, cu principalele informații. Oficiali americani, ucraineni și europeni ar fi convenit asupra unor garanții de securitate de care încă nu știm pentru Ucraina în timpul unei reuniuni de negocieri de pace la Berlin, Germania, pe 15 decembrie. Forțele ucrainene au efectuat un atac cu un vehicul, știrea despre care v-am vorbit, vehicul subacvatic, fără pilot, deci o dronă submarină. Nu revenim asupra acestei informații, dar observăm această hartă, această imagine din satelit, care ne arată locul unde ucrainenii au reușit să lovească acest submarin. Forțele ucrainene continuă contraatacul în direcția Kupiansk, în timp ce bloggerii ultranaționaliști ruși recunosc gravitatea situației pentru forțele rusești. Deci acolo rușii sunt încercuiți, așa cum v-am arătat mai înainte și pe harta celor de la Deep State. Forțele ruse atacă liniile logistice ucrainene din regiunea Odessa cu diverse muniții lansate din aer, inclusiv bombe cu planare, subliniind nevoia urgentă a Ucrainei de o umbrelă de apărare aeriană bine aprovizionată și diversificată. Atacurile rusești par să promoveze obiectivul declarat al Kremlinului de a degrada infrastructura energetică a Ucrainei prin divizarea rețelei energetice a Ucrainei și înjumătățirea acesteia. Ucraina are nevoie de sisteme de apărare aeriană furnizate de către Occident și de sprijinul partenerilor pentru dezvoltarea interceptoarelor sale de drone, pentru a se proteja împotriva atacurilor din ce în ce mai devastatoare asupra infrastructurii sale energetice. Vedem acest grafic cu lansările de rachete și drone rusești în perioada 1 ianuarie-15 decembrie 2025. Forțele ucrainene au avansat recent în vestul regiunii Zaporojie, iar cele rusești au avansat în zona tactică Kostiantinivka-Drujivka, potrivit analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. La final vă prezint hărțile cu axa nordică, regiunea Sumă, Kharkiv, Vovchansk, Lugansk, Donetsk, Kostiantinivka, orașul Kostiantinivka, Pokrovsk și Mârnograd. Cu galben vedem zonele disputate
în continuare disputate. Pokrovskul nu este cucerit de ruși și nici Bărnogradul. Dniepropetrovsk și axa sudică Zaporojie, de fapt estul regiunii Zaporojie, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!